Salutare, salutare! În sfârșit am reușit să intrăm live. Toate provocările din lumea asta s-au întâmplat astăzi. Zoom n-a vrut să intre pe nicio parte în Facebook, deci nu a vrut. Și după aceea, știți că stau foarte bine cu tehnologia, da? Foarte bine. A trebuit să creez o cameră în care să pot să transmit live, pentru că astăzi avem și un invitat special pe Antonia. Antonia, îmi cer scuze pentru toate nebuniile tehnice care s-au întâmplat. A fost mult mai funny asta. Da, ce ne lovește ne crește, ca să zic așa. Am învățat să fac o cameră și să invit pe cineva în direct, în live, fără Zoom. Deci, mulțumesc Zoom, mi-ai făcut o favoare, am mai învățat ceva nou azi. Bine ați venit la Cafea cu aromă de creștere. Sunt Jeni Ioniță și ne întâlnim din nou aici ca în fiecare sâmbătă dimineața la ora 9, acum am depășit un pic timpul, în grupul de Facebook Împreună spre următorul nivel. Așa cum v-am promis săptămâna trecută, astăzi o să vorbim despre strategii. De ce? Pentru că cele mai multe realizări în viață apar mult mai ușor dacă le abordezi strategic. Doar foarte rar o abordare haotică duce la succes. Și dacă se întâmplă, nu se întâmplă de 2 ori, din păcate. Poate o să te întreb, ok, dar ce e un sistem? Un sistem e acel proces prin care îndeplinești așa cumva într-un mod predictibil, adică știi că dacă urmezi pașii, vei avea un anume rezultat, îndeplinești un scop. Pentru că te bazezi pe niște principii, te bazezi pe niște practici specifice, te bazezi pe ordine și pe ceva ce poate fi repetat. Așa cum vă spuneam mai devreme, azi avem un invitat special, o persoană care adoptă o viziune pozitivă în viață și viziunea asta e bazată pe ceea ce ea prețuiește foarte mult, oamenii. Antonia Blendea este implicată intenționată într-un proces de dezvoltare personală, își depășește limitele ori de câte ori e nevoie, ca și azi. E tot o depășire de limită azi și pentru mine. Este asistent universitar și antreprenor. Administrează o drogherie și o farmacie pe care unii dintre voi poate chiar o știți, pentru că știu că sunteți foarte mulți din Craiova și nu numai din Craiova, pentru că ea e în toată țara prin intermediul site-ului ei, Izvorul Tămăduirii. Antonia e o persoană pentru care strategiile au început să dea roade și tocmai de aceea am invitat-o alături de noi. Bine ai venit alături de noi, Antonia! Bine v-am găsit! După o asemenea prezentare mă uit, stai puțin, unde e Antonia acolo în spate. Eu, da, ok! Îți mulțumesc foarte mult, Jeni, și este o mare plăcere că facem asta împreună și acum faptul că ai făcut o cameră, mă simt ca la tine în sufragerie, bând o cafeluță, amândouă, și mă bucur enorm să-mi încep weekendul aici cu tine. Numele meu, da, este Antonia Blendea, actuală Radu, și sunt asistent universitar la UMF Craiova, însă, în primul rând, sunt antreprenor și aș putea să spun cu onoare că duc mai departe tradiția familiei la farmacia Izvorul Tămăduirii. Știu că are un nume așa religios, însă este dat de bunica mea, a fost deschisă chiar în ziua de Izvorul Tămăduirii, atunci în apropierea zilei de Paști. Și încerc să navighez prin această viață a business-ului, dar nu aș putea fără anumite strategii, exact așa cum ai spus. Și îți mulțumesc că m-ai invitat. Cu mare drag. Mă uitam acum, dragii mei, pregătisem așa o prezentare frumoasă cu... i-am cerut Antoniei poze din... și nu găsesc acum cu ce să fac share desktop aici. Deci nu o să bâșbâi, din păcate, nu o să vă arăt prezentarea, dar promit că voi pune pozele în comentarii, pentru că
vă spun sincer, așa cum a zis Antonia, este vorba de o afacere de familie, iar pe mine mă impresionează foarte mult întotdeauna zona aceasta de, de suflet. Că până la urmă afacerea de familie este suflet. Și Antonia, da, ai preluat de ceva vreme afacerea de familie. Spune-mi, te rog, dacă ar fi să... E o afacere pe care o iubești. Spune-mi, care e acel lucru pe care îl iubești cel mai mult în afacerea ta? Păi, cred că aș minți dacă nu aș spune că sunt mândră că pot eu să continui tradiția familiei. Este o tradiție care a început de mult, din 1997, și prima dată a fost un vis al bunicului și al bunicii mele, apoi a continuat prin dorința aceea de ajutor pe care o am și eu față de oameni, și acea dorință nu putea, bunicul meu fiind dermatolog, domnul profesor Ion Țolea, bunica mea, Țolea Alexandrina, farmacist, nu putea altfel acest vis să se ducă decât în acest scop, de la a concepe anumite rețete, a le prepara, a face ani de zile de testare, cazuri, pacienți și așa mai departe. Totul din dorința de a ajuta persoanele cu afecțiuni dermatologice. Așa a început tot. Și nu pot să cred că în 2021 și noi facem același lucru, iar eu pot să continui această tradiție. Adică faptul că ajut oameni printr-o îngrijire corectă, pentru mine nu este o plăcere mai mare de atât. Am observat asta, noi ne cunoaștem de ceva vreme și am observat asta că tu, de asta am și zis la introducere că tu iubești oamenii, pentru că i-ai pus mereu pe primul loc, deci chiar felicitări pentru asta. Mulțumesc! Acum, tema zilei de astăzi este strategia. Afacerea ta nu e nici mică, dar nici foarte mare, nu e un corporate, da? Iar în ultimele luni a crescut o creștere frumușică, cel puțin de la mine așa se vede. Hai să vedem, povestește-ne un pic, cum te-a ajutat creionarea unei strategii în această creștere? Păi, Jenny, dacă aș vrea să vorbesc despre strategii, nu aș putea să nu amintesc numele tău. Adică, în primul rând, la mine, când este vorba despre time management, leadership corect, așa cum ai învățat, motivarea angajaților și așa mai departe, în primul rând acolo este un banner mare pe care scrie Jenny. Fără ședințele cu tine, și îți spun sincer, fără ședințele cu tine, eu încercam să-mi pun tot sufletul în afacerea asta, cum am făcut întotdeauna. Însă nu știam anumite strategii pe care tu m-ai învățat să le pun în funcțiune. Și așa că nu cred că aș fi putut, fără ședințele cu tine, și îi mulțumesc Mihaelei Birceanu, fosta ta invitată aici în live de acum ceva timp, îi mulțumesc că ne-a făcut cunoștință și sunt foarte recunoscătoare, pentru că dacă ai o grămadă de informații, cum zicea și ea în live-ul ei de acum câteva luni, mâncărică din aceea pentru creier, dacă nu știi cum să îi dai dimineața la prânz și seara și dacă nu știi cum să o gestionezi, degeaba. Adică eu degeaba participam la cursuri, seminarii, citeam și așa mai departe, pentru că dorința era. Însă nu știam cum să îmi pun toate aceste lucruri, să mi le pun într-o ordine. Iar cred că prima noastră ședință a fost despre prioritizare. Cred că în strategie, cred că primul lucru este vorba despre această prioritizare. Și exact cum ziceai și tu, acum o să te citez, ai un calup foarte mare de lucruri de făcut. Ai o listă de to-do cu 140 de lucruri pe ea. Dacă tu îți stabilești în fiecare zi câte un lucru important din calupul acela și fiecare parte mare o împarți în bucățele mai mici, eu cred că așa poți, pentru că altfel nu va fi decât ceva super, nu știu, overwhelming și ți se va părea că nu poți să duci nimic la bun sfârșit. Și cred că despre acea prioritizare este vorba și se vede și la mine în afacere și pot doar să-ți mulțumesc.
Ai vorbit foarte frumos de mine, îți mulțumesc, nu mă așteptam să spui asta la întrebarea astăzi, mulțumesc din suflet. Într-adevăr, prioritizarea face diferența. Chiar vorbeam, cred că acum vreo două sâmbete despre asta. Ai o listă mare de to-do, alege acel un lucru care musai să-l faci în ziua aia și ocupă-te să-l faci și după aia rezolvi și pe celelalte. Ăsta ar fi, cred că, unul dintre cele mai bune lucruri pe care le faci și de obicei ăla un lucru musai este ăla al mai greu. Da. Da. Din păcate nu e ăla mai ușor, e ăla mai greu. Dar ăla te duce mai departe. Fă acum ceea ce e greu ca să-ți fie mai ușor mai încolo, știi? Cam așa se... Exact. Și pentru că am zis de greu, aș vrea să știu de la tine care a fost cea mai mare provocare din ultima perioadă și cum ai făcut să treci peste ea. Ok. Știu că o să sune ca un clișeu, dar cea mai mare provocare, atât la mine cât și cred că la absolut toată lumea, a fost pandemia din ultimul timp. Deci dacă m-ai întrebat din ultimul timp, pot să vorbesc doar din ultimii 2 ani. Și, da, provocarea cea mai mare a fost pandemia. Știu că, cred că de pe grupul tău se regăsesc alți 500 de oameni a căror cea mai mare provocare, dar și lecție a fost această pandemie. Nu pot decât să fiu recunoscătoare pentru că am învățat anumite lucruri, însă a fost provocator pentru că gândește-te că toată lumea credea că în timpul pandemiei farmaciile sunt super. Deci celelalte afaceri, știu într-adevăr la unele afaceri chiar a dispărut produsul lor peste noapte și a trebuit să se reinventeze. Însă la noi, toată lumea, noi fiind cu preparate farmaceutice și ocupându-ne de asta, preparând în farmacia noastră mai mult rețete magistrale, lumea nu ne vedea ca pe o farmacie de unde... Ce înseamnă rețete magistrale? Sună frumos, dar... Înseamnă rețete prescrise de medic și preparate în laboratorul unei farmacii. Înseamnă rețetele unde medicul scrie ingredientele, de obicei în latină, unul sub altul. Personalizate, practic. Da, personalizate. Noi asta facem 90% din timp. Facem aceste rețete magistrale și cred că lumea ne identifică foarte mult cu lucrul ăsta. Nu este un lucru rău, dar în pandemie a fost un lucru rău, deoarece în momentul în care toată lumea spune da, este un virus, aoleu, nu mai ieșim din casă, murim, devine acea panică și te duci la farmacie doar ca să îți faci stocuri de paracetamol, vitamina C, știm cu toții ce nebunie a fost, și eventual antibiotice și alte medicamente de pe protocolul COVID. Însă nu te duci să-ți mai personalizezi o cremă pentru față, pentru că în momentul ăla tu ești în pericol și nu te mai gândești la tine. Drept pentru care farmacia noastră a avut de suferit. De asta pot să spun că pentru mine pandemia a fost o provocare, deoarece pentru alte farmacii care nu au specificul acesta de preparare și bineînțeles că lumea le vede, cum ar fi lanțurile și așa mai departe, lumea le vede strict pentru medicamente, acolo a fost o creștere mare, adică toți ceilalți colegi, prietenele mele din breaslă mă întrebau, dar nu e așa că merge bine, uite cât de bine merge, sunt cozi interminabile. Eu mă uitam pe geam, mă uitam la poartă, nu era nimeni, bătea vântul, era cri, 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 efectiv, nu era absolut nimeni. Da, și atunci trebuie să fac ceva. În momentul în care cumva viața ți-e pusă în pericol, îngrijirea pielii devine, dacă nu secundară, pe al 3-lea nivel sau al 4-lea. Exact. Apă și săpun e suficient. Adică... Da. Exact, apă și săpun este suficient, eventual clor în cap și cam asta era 2020. Cum ai trecut peste asta? Mi-am luat inima în dinți și am zis că dacă stau să mă uit la televizor, îți dai seama, uitându-ne la televizor, mai rău ne făceam și nu numai eu eram speriată, adică toți cei din jurul meu. Și atunci am zis, trebuie să facem altceva și să nu mai trăiesc vremurile acestea cu frică, ci să le trăiesc cu mai mare deschidere. Și atunci am început să încerc
adică să încerc strategii, că tot vorbim de strategii alternative de promovare. Și eu care înainte eram, Instagram-ul e pentru influenceri, ce caut eu pe Instagram, noi, firmă serioasă și așa mai departe, cu tradiție, ce ar zice bunicul meu și așa mai departe. Ei bine, acestea erau credințele mele limitative. Ei bine, am deschis această pagină de Instagram pe care o avem, puteți să ne găsiți și voi, Farmacia Izvorul Tămăduirii, și astăzi avem chiar destui followers și sunt foarte recunoscătoare pentru că acolo am depus munca mea, adică în fiecare moment pe care îl aveam liber, stăteam și postam sau făceam, eu știu, o poză unui produs sau am încercat să reschimb, să reinventez brandul, nu știu, această promovare. Eu am văzut că inclusiv ai răspuns, am intrat și eu la un moment dat, adică de mai multe ori, pe Instagram, că te-am acolo la prieteni și mă părea, a publicat ceva și am văzut că tu inclusiv răspunzi la clienți când te întreabă ceva, tu stai și răspunzi. Deci mă gândeam, Doamne, când are timp fata asta, are și un business, e și asistent universitar. Nu mai zic acum te-ai mai înscris și la master, ca să fie treaba clară. Ți-ai mai luat încă ceva că nu aveai destule, de asta am și zis în introducere că tu chiar ești implicată în dezvoltarea ta personală și spre pasiunea ta, că asta eu așa am simțit-o, că e o pasiune pentru îngrijirea femeii, pentru iubirea față de sine, deci am simțit asta în tine și da. Deci, da, dacă vreți... Pentru răspunsul acela pe care ni-l datorăm, pentru un pic de me time. Așa este pasiune, pentru că, într-adevăr, la câte chestii mai am în paralel, aș putea oricând să spun, nu am timp, asta este, dacă nu merge, ce să facem? Putem să o închidem, adică foarte ușor s-ar putea trece în partea cealaltă, adică partea de asta este, dacă nu merge, nu merge și gata. Însă, tocmai cu această pasiune, crede-mă, stăteam noaptea, făceam poze pentru produse, răspundeam la paciente, ofer și consiliere. Dacă îmi place, eu nu consider, adică pot să mă culc și la 5 dimineața, pentru mine este un timp petrecut cu folos. Da, deci chiar am văzut, mi-apăreau mesaje noaptea la 12, răspundeai la cliente, adică da. Admir ceea ce faci, nu știu dacă aș putea să fac ceea ce faci tu, dar mai știi, nu mai zic nimic, că nu credeam nici că o să intru aici în cameră, adică... Hai să vorbim un pic și despre clienții tăi și... Tu știi că eu sunt cu întrebările incomode. Nu o să spun o întrebare ușoară, ci una grea. Ai avut vreo situație... Ai avut vreo situație dificil de gestionat cu vreun client sau vreo clientă? Jenny, da, îmi vine în minte cam 2 situații, dar nu neapărat cu... Îmi vine în minte ceva strict cu o clientă, dar de obicei prima situație pe care trebuie noi să o gestionăm, atât eu cât și fetele din farmacie, sunt în momentul când vine cineva și este cu deschidere către cremele noastre, le vede pe Instagram, vede că arată bine, vede că wow, au like-uri, lumea le recomandă și așa mai departe și vine în farmacie și eu îi spun că o cremă de față cu vitamine este 35 de lei. Și atunci mă întreabă, ceva mai bun nu aveți? Da, într-adevăr, noi nu punem prețul brandului. La noi sunt strict prețurile ingredientelor și noi exact așa vrem să rămânem. Vrem să rămânem o farmacie a comunității și a tuturor, adică un small business, dar pe care poate să și-l permită toată lumea și niciodată noi nu o să avem prețuri de milioane sau, nu știu, nu o să fie prețul brandului mai mult decât prețul ingredientelor și asta este o politică pe care nu o să ne o schimbăm. Și foarte greu persoanele sau clientele care sunt deja convinse că ce e scump este bun și că dacă e ieftin nu este bun de nimic, foarte greu
pot să încerce. Dar avem câteva paciente pe care le-am convins, au încercat și acum numai de la noi înșiau. Adică deja, nici nu se mai întorc la alte branduri. Am înțeles. Asta cu prețul, îți dai seama că cu siguranță este apreciat de consumatorul final. Normal că ne convine să dăm mai puțin pe un produs bun. Eu le am și chiar sunt foarte încântată. Apropo, o să trebuiască să mai fac o comandă, că mi se termină crema de față. Așa. Dar, uite, ne întreabă, eu până acum n-am văzut, Elenuța Ciobanu ne întreabă aici, ok, prioritizările. La prima întrebare, acum am văzut, comentariul. Zice, ok, prioritizările și apoi cum ai găsit motivația și ce soluție ai găsit? Cum ți-ai găsit motivația după ce ai prioritizat să mergi înainte și ce soluție ai găsit să mergi înainte cu... Eu cred că asta este în funcție de fiecare, pentru că după ce mi-am prioritizat absolut totul, mi s-a făcut un fel de... Simțeam ca și când aveam o ciorbă în minte, după care mi se pare că parcă totul s-a pus așa, fiecare la locul lui și am putut să văd. Și crede-mă că o să-ți vină singură, adică singure o să-ți vină ideile și o să îți dai seama ce este cel mai important lucru pe care trebuie să-l faci. Deci eu nu pot să spun că ar fi un pasul 2, pot doar să spun că, da, de la prima ședință, de când am lucrat pe aceste prioritizări și pe aceste tehnici de time management cu genii, după aceea am învățat și altceva, adică am învățat cum este să fii un lider corect, un lider care nu este, nu știu, în leadership-ul acela de dictatură, dar un lider care știe să aducă angajații săi și acum fetele din farmacie la fel, farmacistele noastre care sunt adevărate profesioniste, adică încercăm să avem un personal foarte calificat și ele și-au dat seama și lucrăm împreună ca într-o familie, adică deja vedem Îmi dai voie să dau un pic din casă? Noi facem, lucrăm împreună pe mai multe laturi, și mentoring și coaching. Și eu mi-aduc aminte că, dincolo de prioritizare, tu ți-ai creat strategie pentru zona de vânzare și ți-ai crescut vânzările prin acea strategie. Și uite, cred că, iar motivația ta, mi-aduc aminte din sesiunile de coaching, era cumva pasiunea ta pentru a duce tradiția mai departe, dorința ta de a nu închide șandramaua, să zic. Da. Dorința ta de a reuși. Asta era cumva motivația ta inerentă, vine din tine. Asta cred că a fost și lucru care te-a ajutat foarte mult să aplici tot ce ți-ai stabilit în sesiunile de coaching. Strategiile de vânzare, poți să-mi spui tu un pic ce ai făcut, cum ai schimbat modul în care ai convins, motivat fetele pe care vând, că nu vinzi tu, fetele care vând efectiv la farmacii să-și crească vânzările? Că asta e o strategie. Da, pot să spun că este o strategie, dar cred că primul lucru a fost să ne convingem toate, atât eu cât și farmacistele, că dacă o să creștem împreună. Și un al doilea lucru, asta pot să spun că e o strategie, a fost să împart cu ele acel profit. Orice crește peste o anumită, peste un anumit prag, eu le ofer și fetelor din farmacie, ceea ce pe ele le-a motivat și mai mult. Adică voluntar în funcție de praguri de vânzare. Da, am un procentaj la absolut tot și pe ele le motivează și mai mult, dar oricum și ele sunt cu toată dăruirea și își doresc să ajute farmacia ca și când ar fi a lor. Și cred că e foarte important să fie chestia asta cred că în toate domeniile și la toți angajații. Cred că asta poate să zic că ar fi fost una din strategii. A doua a fost aceea de marketing, să schimb ambalajele, să
nu mai vindem în cutiuțe de plastic, nouă ne veneau de la farmacie, de la depozitele farmaceutice, niște cutiuțe din acelea farmaceutice, dar erau de plastic. Noi am zis că nu mai dorim așa ceva, vrem să fie totul sustenabil și atunci am înlocuit cele de plastic cu niște borcănașe de sticlă. Acele borcănașe de sticlă, da, dar nu contează deoarece se pot recicla și se pot aduce înapoi pentru refill. Și am împușcat 2 iepuri dintr-o lovitură. În primul rând, altfel arată într-un borcănaș de sticlă și în al doilea rând, omul știe că acel borcănaș nu-l aruncă. Poate să vină la noi la farmacie și să își reumple borcănașul cu cremă. Super. Păi și trebuie să mă apuc să-l spăl, să-l curăț, așa? Nu, absolut nimic. Adică vii cu el deja folosit și chiar dacă mai este ceva în el, noi îl luăm, îl dăm la sterilizare și ție îți dăm altul nou. Mai liniștit. Mai liniștit că urmează și eu să... Eu mai am de la prima cremă pe care am luat-o de la tine un borcănaș pe care nu l-am aruncat, dar nici nu ți l-am dat înapoi. Și mai am și acum se consumă și mă și gândeam, Doamne, să mă apuc acum să spăl la ele. Nu trebuie să faci absolut nimic. Trebuie doar să le pui într-o punguță și să vii cu ele. Ba chiar vei avea și o reducere. Da, asta vreau să spun că nici nu mai părea atractiv. Dacă trebuie să spăl aia, cei 5% nu mai păreau atractive, așa. Uite, ne întreabă tot Elenuța dacă vin și pe internet. Da, avem site-ul nostru www.farmaciaizvorultămăduirii.ro și vindem în toată țara. O să uităm numele, dar vezi tu, găsește o soluție să ne rămână. Pot să vi-l las în comentarii dacă așa, este după final. Da. Super. Ne-ai spus și lucruri. E un lucru pe care ai vrea ca ai tăi clienți să-l știe despre produsele tale? Da. Sunt mai multe lucruri. Aș vrea să știe că produsele noastre... Aș vrea să știe clienții că produsele noastre sunt dermatologice, în primul rând. Dermatologice este un termen pentru faptul că sunt compuse și create de medicul dermatolog, de bunicul meu. Sunt testate pe pacienți, sunt pentru afecțiuni dermatologice. Bineînțeles, noi avem și gama pentru afecțiuni dermatologice, gama care a început din 1997, aceea care tratează anumite afecțiuni dermatologice, dar sunt și farmaceutice. Ce înseamnă? În primul rând că sunt testate dermatologii de către bunicul meu și sunt făcute după anumite principii de dermatologie. Și în al doilea rând, că sunt farmaceutice, adică nu sunt preparate de cineva acasă care zice că face creme naturale și, nu știu, ia frunze din pădure și cam asta este. Nu despre asta este vorba când vorbim de o îngrijire naturală. Când spun că sunt farmaceutice, înseamnă că toate ingredientele noastre sunt avizate de Ministerul Sănătății și asta este foarte important. Sunt preparate în condiții sterile și așa mai departe. Deci ăsta ar fi primul lucru. Al doilea ar fi că... Fii atent. Stop. Da. Ți-am cerut unul. Nu vreau să te întrerup, nu vreau să te blochez. Dar pentru că ai zis că ai multe lucruri, mi-a venit o idee. Pentru că mi-a plăcut mult ce ai zis mai devreme și simt că sunt foarte multe lucruri pe care am putea să le aflăm de la tine. Eu o să spun o întrebare la care te rog să răspunzi cum simți tu. Adică nu o să mă supăr nici dacă primesc un răspuns negativ, înțeleg perfect, ești o persoană foarte ocupată, dar nu o să mă supăr nici dacă primesc unul pozitiv. Cum ți s-ar părea? Să te invit să ne oferi o pastilă de sănătate pe lună. Câteva minute, nu mult, nu o jumătate de oră, da? Câteva minute, o dată pe lună, în care să ne înveți și pe noi lucruri din astea de îngrijirea pielii noastre, de îngrijire personală, chestii la care să fim atenți, poate să ne demontezi niște mituri din alea pe care le avem noi în cap, că eu mi-aduc aminte prima mea vizită la bunicul tău, nu te cunoșteam pe tine, atunci eram amândouă 2 copii
Așa. La 20 și ceva de ani aveam aici o iritație pe față și omul se uită, îmi spune cu ce să mă dau și nu știu ce și zice: aveți o piele foarte bună, să nu vă dați cu cremă, să nu vă dați cu cremă, da? Deci a fost împotriva să nu vă dați cu cremă până pe la 30 de ani, așa că aveți o piele rezistentă și, și i-am urmat sfatul. I-am urmat sfatul. Da, știu, el este un mare susținător al rutinei cât mai simple. Niciodată nu este adeptul unei rutine compuse din nu știu câți pași care mai mult sensibilizează tenul. De asta întotdeauna, deci asta chiar știu, sfatul lui este nu folosi prea multe creme, nu prea multe. Una, două, care îți fac ție bine, dar atât. Exact, exact. Și asta îmi place și la afacerea voastră, că nu dați doar de dragul de a da un produs, ci îl dați personalizat. Nu. Deci, răspunsul la întrebarea mea? Credeam că da, nu mă așteptam. Deci este o onoare pentru mine să fac asta și bineînțeles că accept, pentru că mi ești foarte dragă și mulțumesc, adică, cred că va fi o plăcere. Mulțumesc și mulțumim că o să avem așa o arie faină care ne interesează pe toți. Cred că și fetele cu preponderență, dar eu cred că și băieții sunt interesați, că până la urmă... din ce în ce mai mult! Da, ce am văzut eu din ce și în pe ce mai mult! Da. Mai aranjat decât mine, ca să zic așa. Erau. Deci, corect. Așa este. Avem și noi clienți domni care au foarte mare grijă, vin, își iau crema pentru conturul ochilor, au întotdeauna grijă să-și facă refill-ul. Da. De multe ori băieții sunt mai disciplinați. Deci, fii atentă că ai fost live, ai spus da, eu te țin, te responsabilizez. Este totul consemnat. Da. Și pentru că deja este târzior, aș vrea totuși să nu încheiem până nu ne spui dacă ar fi să transmiți un mesaj oamenilor care te urmăresc acum și care o să vadă și, de obicei, oamenii să știi că se uită în replay, adică o să vezi că crește numărul de persoane care au vizualizat după aceea. Dacă ar fi să le transmiți un mesaj, care ar fi acela? Wow, nu am un citat profund, însă... E mesajul tău. Însă, în primul rând, dacă ar fi să alegeți o rutină de îngrijire, faceți-vă mai întâi o strategie de îngrijire. Și când spun strategie, este prin faptul că alegeți, în primul rând, prima regulă, alegeți produse care să vi se potrivească doar vouă. Adică alegeți o îngrijire cât mai naturală, cât mai firească, cât mai simplă, să vă fie vouă bună, nu să fie nu știu cărei vecine sau prietene și așa mai departe. Și cred că a doua etapă în această strategie ar fi: niciodată nu consultați internetul pentru sfaturi, ci mai bine orice problemă care apare, consultați medicul dermatolog. Adică pentru mine este nu știu, e imperios necesar și mai ales gândiți-vă că noi oferim consiliere de skincare la noi în farmacie. Adică puteți oricând să veniți la noi în farmacie și dacă nu sunteți sigure ce cremă vă doriți sau ce cremă vi se potrivește, noi în momentul când vedem o problemă, vă trimitem câte dermatologie. Dacă nu, putem să vă consiliem măcar, adică apelați la specialiști pentru îngrijirea voastră. Până la urmă, fața noastră este cartea noastră de vizită și știți că dintr-un selfie, cum se zice, 95% dintr-un selfie este pielea noastră, așa că trebuie neapărat să avem grijă de ea, dar nu prin prea multe produse. Tocmai să avem grijă corect. Asta înseamnă prin cât mai puține produse, dar cele corecte. Cam asta aș vrea să știe. Îți mulțumesc și eu și vreau să-ți mărturisesc că eu, dacă vedeam o problemă la orice, căutam pe internet și acum îmi dau seama... De cea mai mare greșeală.
Da, îmi dau seama de greșeală pentru că imediat când ai zis nu căuta pe internet, mi-am adus aminte când pe mama mea a mușcat o căpușă, dar eu n-am văzut ce este acolo, nu știam ce este acolo și am căutat pe internet ce poate să iese din sânul unei femei. O mușcase de aici, de Da. sub braț cumva. Și am văzut toate nenorocirile din lumea asta pe internet. Da. Până la urmă, mă rog, după ce m-am înarmat puteam să-i fac rău. Și am căutat pe internet și spunea să dai cu flacără, să dai cu pucioasă, că iese. Am făcut chestia asta, biata mama. Puteam să-i fac foarte rău pentru că dacă elimina chestia aia se îmbolnăvea. Deci mi s-a făcut pielea de găină când ai zis. M-a dus direct cu gândul acolo când am făcut greșeala, ca să zic așa, și nu e de foarte multă vreme, astă vară. Da, eu o să-ți urmez sfatul și îți mulțumesc tare mult, sper că și ceilalți. Uite, Elenuța te felicită pentru faptul că o să fii alături de noi în pastila de 5 minute. Eu abia aștept. Mulțumim și noi. O să închei prin a spune că dacă vrei să te dezvolți cât mai mult pe plan personal și să ai cât mai mult de câștigat din fiecare efort depus și să fii cât mai eficient posibil, ai nevoie să-ți dezvolți sisteme care să funcționeze. Și săptămâna viitoare o să vă spun care sunt lucrurile de care aveți nevoie să țineți cont dacă vă apucați să conturați strategia. Potențial începe cu pot. Și tu poți. Ne vedem săptămâna viitoare la Cafea cu aromă de creștere. Pa, pa! Mulțumim mult, Antonia. Mulțumesc! Excelent apel. Mulțumim!